Ok, scuze, am oprit filmarea din greșeală. Am oprit-o de tot și nu am putut să mai filmez. Bun, aici ia copilaș. Bun. Și acum noi luăm copilaș. Că eu nu iau. Bun. Noi le facem. Trebuie să punem videoclipul ăsta. Deci trebuie să facem acum încă 11 minute. Încă 11 minute de videoclip ca să facem să ne iasă 14 și luni. Și da. Să fie stand-up pentru că nu să dească să fac decât 2 pași pentru că da, i-am zis. Oh, am găsit ceva interesantus. Pe mine e interesantă chestia asta. Hai să batem. Are hack. Oh, nu are hack. Să vine 6 pic. Mă mor. Că oameni buni. What? Am murit, bă. De-a că-mi vine să mă salvezăm. Ce? A venit să mă salvezem. Frate meu, aici e viața. Ai dat în hitul, că n-am mai... De ce n-ai bine acolo, bă? La face pe mine, chiar fire! Nu știu să descără. Să-mi prindem când o să... Bine, o să mă trebuie pe canalul ăsta. Și eu am căzurat. Din prima, bă, din prima am căzurat. Venim pe Grostax. Nu o să vreau să-mi iau copyright, așa că o să închid din păcate muzica. Așa că să nu iau copyright, pentru că o să fie foarte, foarte trist. Să ne ia 20 de minute. Bun. Ne-am conștient. Asta că o pun de casetări. O pun de casetări și putem să ne iau aici. Setări. Nu zic asta. Vreți să punem ca să... Gata. Am revenit acum acasă, chiar nu știu. Să vedem dacă plărim. Bun, ce facem noi acum? A venit asta, o să ne jucăm. De asta am făcut. Dacă de prostă să vorba bine, că nu știu unde asta. Hai să ne jucăm. Cu Brock, ce mai mult am jucat cu Brock. Nu meciul, pentru că nu vreau să vă plictisesc. Gata. Am revenit. Și acum vedem foarte multe meci. Vedem foarte multe meci la început. Am foarte multe ultimate astea foarte mari. Pentru noi. Am încă foarte multe ultimate. Dar o să ne jucăm pentru că să nu... Ca să-i dăm noi damage atât de mult încât
îți are capacele. Mi-a dat 5, mamă, i-a mai foarte mult. Cu brocul dai foarte mult damage, dacă te joci așa. Dar nu o să dăm pune, că nu știu cum merge. Mamă. Mamă. Poate să încarc și eu hype-ul pe Iunei nouă. Acesta mai încarc jocul ăsta. Cu Ricotinul. Am bătut. O să băi. A fost ok. Mă, ce? Păi mi-a dat hier mitic. Bă, bă, s-a susținut. De ce naibii câteodată îți dă mitice, câteodată... Păi el mi-a picat. O să o știe sau nu știu dacă am postat, am cred că am postat. Pe o postă și eu am videoclip. Cred că 2. Da, 2 postez. Eu am pus 3, dar... Nu te fac, acum... Ne jucăm cât putem aici. Nu vă rugim pentru că să nu puteți cu gust absolut. Și bine că după ce batem pe ăsta, că nu o să fie atât de tare. Epic moment, mi-am dat hype că ce-a un cap și... Mamă, a fugit de acolo. Ia uite-mă cum fuge. Cum fuge, nu mai fugi că te bat. De ce fugi ca disperat? Nu mai fugi. Schemă de schemi. Ok, mișto că nu mai stau de muzică. Ok, a fost destul de rapid acest meci. Deci construire, ok. Mi-am făcut ăsta? Ok, doar. Care se întâmplă de fiecare la chestia mea? Ce nou? Gândește pe aici. Stau mică, stau. Și femeiesc pe aia unde. Nu știu că acum te-mi duc la școală. Hai, bă, chiar acum. 5 minute. M-am apucat de brosă. Nu chiar acum 5 minute, acum 10, dar... E partea de. Și trebuie să omorâm pe ăsta, asta e mai șmecher, e mai important. Și ești foarte important de asta. Să o omorâm o dată ca să-i dau hype ce ajung cap. Că zic că am deja damage, am vrea damage. Păi du-te, du-te. Folile? Și că folile mă întreabă pe mine că dacă sunt adevărat. Eu sunt adevărat, mă. Fone. M-am murit ăla. Nu știu cum n-ai bichemă, dar... Asta că n-are nevoie de el. Dacă pot să avem. Niciodată nu e prea târziu. Mi-a dat foarte mult de mici. Pa, putea să avea hai ce. Dacă mai avea prețul viață pe aici. Dar ce n-ai să întâmplă când e ok așa? Ce mă ajung, ce pus am fost. Dă-mi ăsta. Ok, revenim. Ok, am revenit din meci și chiar cu puține viață la roboțel. Chiar cu puține face la spike-ul ăsta. Chiar trebuie să scadem foarte rapid. Că dacă nu scadem, să fie grav. Am murit. Hai numai când mă respawnez. Over. Moment. Am rămas singurul ăsta. Și n-are ce să facă, moare. Da, am murit. Bă, 1% mai avea. Bă, suntem 2 broci. Acum să zice broc. Nu știu cum să zic. Și suntem cu un micu care e pe tot. Nu mai zi nimic. E mai aici să dă foarte repede, adică nu mai zi nimic și-mi fac și aici charge-uri.
Ăsta e nobul sau? Da, simte că zi de mei, gata, pa! Dar simte că zi de mei. Adică cum să nu simte. Știi că sunt 4. Da, am fost 4. Bă, 49% din prima, what the fuck? Bă, nu lăsați încet. Da. Dar de asta e bine când aia, dar uite, a fost mișto pe aici când aia. Mamă, că te pune. Ce fac, am spus că am care scris aici că e tot, dar asta e parte. Da. Sunt pe un scaun și filmez. Ce atât de râs. Bă, vedeți acum, nu văd că stau pe scaunul ăsta, că nu știu. Deci așa, o mămiță. Și te căzea de merge acum, ia. A simțit că căzea de merge și faci, pa. Ia că tu mergi așa, cu bățic. A, mă. Ce n-ai acum să și? Ok. Hai mă, dei. Bine, gata. A terminat și pe aici. 11 minute. Nu e chiar atât de mult, dar hai. Diferență de filmare. Mai avem 2. Asta le face, cred că în episodul trecut, pentru că episodul care vine. Bine. Le face pentru că gaz fac, dar nu fac decât 2 postez eu. Care m-am jucat cu frații mei. Și atât. Pentru că acum mai dăm un singur meci. Ca o să trească să mă revenim, pentru că e greu. Stați puțin că am revenit aici în forță. I-am dat Ford 5 super ultimate în cap cu Hypercharge-ul. Și a fost foarte tare. Adică gen decât i-am dat foarte multe ultimate în cap. Și decât asta am făcut, efectiv, decât asta am făcut. Aproape tot meciul. Acum trebuie să-ți dea aer scutul de 5 lei. A, dă-ți odată, că m-am săturat. Dă-ți-l, mă! Nu știu de omul ăsta. Ok? Care e om, dacă asta e foarte bun. Ok, mai avem pusat puțin. Revin când îl bat. Gata, l-am bătut. Mai bun. Ce tare a fost. Mai ce o să mai hai pe ce-l am avut. Bă, dar super greu, mă. Nici cu față de abonații de aici meci. Crăciun, dar... Bun. Mă ne jucăm un meci. Și revin eu când îl bat. Da, hai că revin. Și l-am bătut, tată! L-am bătut, uitați-vă! Și nu mint! Nu mint. Yes. Hai să ne jucăm. Zi. Te rog boxul, că dai și mie ceva. Deci sunt acobonații aici, hai 3, 2, 1. Nu, hai teme. Îți dai seama că nu-mi pică nimică. Da, hai. Pică și căcatul de asta. Bine, și cam ăsta a fost episodul, v-am salutat și ne vedem mâine sau azi cu episodul nou.